Vă salut! De pe malul lacului vă voi arăta exact cum se montează camera de la 70 mai Omni X800. Și vă voi arăta totodată cum se montează și routerul 4G pentru a putea vizualiza de la distanță. Fiți atenți! Routerul se montează în felul următor. La panoul de siguranță e cablul roșu la siguranță ce rămâne tot timpul cu curent pe ea, cablul galben la siguranța ce are curent atunci când pornim motorul și cablul negru la siguranța, practic, la caroseria mașinii, mai bine spus. Ne legăm de un șurub de caroserie. Bun. Acum vă voi arăta cum se face, cum o configurăm. Prima dată am lipit de parbriz, se poate vedea, o folie electrostatică și suportul. Camera se prinde foarte ușor. O prindem aici, fiți atenți cât de ușor se poate prinde camera. Acum vă voi arăta. Foarte, foarte ușor se prinde, doar că totul voi face cu mână în acest video. Haide mă! Acum am înțeles ideea, ce am făcut. Gata. Bun, vom monta la router cartela SIM. Ia fiți atenți. Avem aici cartela SIM. Am luat o cartelă de la Digi cu 2,50 €. Imediat o vom introduce în interior la acest modem. Perfect. Acum, practic, avem internet. Acum vom monta cablul de curent la cameră. Undeva aici există, imediat o voi găsi. Stați, fraților, că face figuri cu o mână. Am găsit-o, gata. Bun. Montăm cablul la router și practic noi acum vom avea curent la cameră. Țineți cont, în acest moment noi avem cheia scoasă din contact. Ok? Bun, o avem aici. Noi avem curent. Montăm imediat. Hai mă. Cu o mână, cu trei, cu câte vrei să te prind. Perfect. Acum va porni camera. Să fim atenți. Imediat vă arăt cum se face instalarea pe telefon, fiindcă înregistrăm ecranul. Perfect. Acum când băgăm cheia în contact, se va aprinde camera. Adică când este cheia scoasă, acest display este închis. Dar camera funcționează. Bun, a pornit camera. Vă voi arăta cât de bine filmează, chiar și noaptea. Vom face în felul următor. Vom ieși de tot. Vom intra în 70 mai. Vom configura camera. Ok, ne și arată ce avem de făcut. Deci vom apăsa pe butonul de pornire-oprire prima dată. Perfect. Vom continua. Imediat se va conecta la Wi-Fi. Ok, am înțeles. Ok. Bun. Ia priviți. Cât de tare. Ia să încercăm să facem felul următor. Abia acum pare să fie bine. Perfect. În timp ce vizionezi, camera practic
nu filmează nimic, nu înregistrează nimic în ea, doar îți arată ce vede. Acum vom monta kitul. Bun. Perfect. Acum vom monta kitul 4G. Deci am introdus cartela. Facem felul următor. Ok, bun până aici. Hai, dă nevoie. Perfect. Acum facem felul următor. Scoatem cheia din contact. Gata de a intra în mod veche. Zice că este gata de a intra în mod veche. Adică, acum facem felul următor. Supraveghere de la distanță. Ia fiți atenți. Noi acum practic stăm acasă în pat. Wow, cât de tare! Dacă vreți să vedeți calitatea, voi cei de aici, de pe cameră, va trebui să intrați pe video ce-l pun făcut cu telefonul, fiindcă aici înregistrez ecranul, da? Pentru a vă arăta despre ce este vorba. Și acum facem felul următor. Mergem la setări. Țin telefonul pe orizontală, fiindcă dacă îl îndrept, veți avea parte de un clip foarte mic și nu tocmai ok. Mergem pe setări și avem aici foarte multe opțiuni și toate bune. Bun. Avem detectare, coleziune, figuri. Am setat să fie totul ultra ridicat. Pe modelul nu scapă nimic. Tot ce trece prin fața mașinii când am eu nevoie, fiindcă de-aia am setat ultra ridicat pentru ceva anume. Cine se prinde de figură vreau un comentarii. Fotografie secvențială. Să nu dați pe așa ceva, fiindcă este o mizerie. Am testat eu pe cealaltă cameră. Bun. Bun. Facem felul următor. Aici zicem că avem gata aplicat. Ce mai avem noi aici? Avem felul următor. Ieșim de aici. Ieși. Ne ducem așa. În felul următor. Ne ducem la setări dispozitiv. Hai azi, încarcă-te. Mâine. Hai internet de 4 CKG. Stați că nu merg setările atâta timp cât nu avem cheia în contact. Stați, dragilor, că am uitat. Gata, trebuie să avem cheia în contact. Și acum vom merge la diferența de setări. Nu uitați, calitatea video puteți observa, mai bine zis, o puteți vedea pe canalul de YouTube Antrenorul Nonconformist și pe canalul de YouTube Bucătarul Nonconformist. Sunt îmbrăcat într-un tricou albastru, un pantalon negru lângă foarte mulți saci de box. Și facem felul următor, da? Bun, fiți atenți aici. Avem așa, siglă 70 mai. Pe mine nu mă interesează. Marcaj viteză. Eu l-am scos și vă zic de ce. Vă arată viteza cu care rulați. Aveți grijă. Dacă sunteți pe un sector de drum cu 50 la oră și voi mergeți cu 53 și un prost dă în voi veți fi și voi sancționați. Fiindcă ați mers cu peste 50 la oră, da? Bun. Că e varianta aia că până în 59 ai vrăjeală. Dacă se spune că e 50, 50, punct. 49 e bine. 50 e limita. 51 de așa intri și tu la combinație urâtă. Bun. Acum, aici vă bifați ce doriți. Să înregistreze timp de 1 minut. Eu am pus timp de 3. Am pus pe calitate de înregistrare la 60 de cadre pe secundă pentru a vedea o super rezoluție. Ce avem aici? Rată compresie ridicată. Da, este foarte ok. Ia să vedem. Da, bun. Este bine. Ce mai avem noi aici?
Deci nu întorc dispozitivul, fiindcă veți vedea ceva ciudat. Setări din fabrică. Uite că o să facem și varianta aceasta, dar că într-un alt video. Dăm resetare din fabrică și vă arăt exact de la zero, da? Dar mare. Este atât de ușor de montat. Wow! Hai, chiar o facem, da? Uite aici, resetăm setările din fabrică. Uite așa îi facem. Gata. 0. Bun. Și facem felul următor acum. Mergem să setăm. Setări dispozitiv. Aici lăsăm exact așa. Este perfect. Ce-ai făcut, mă? Te-ai închis dispozitivul în... Băi, bine, mă, bine. Hai, gura mutii. Hai, arde-te. Bun, acum practic o luăm de la 0, da? Am dat resetare practic din fabrică și facem așa, o ardem pe Europa. O ardem cu salvat. Acum caută rețeaua Wi-Fi a telefonului. Avem nevoie și de localizare activă. Ok. Acum următorul. Hai, azi. Hai să o ardem pe română. Că știu că există. Știu că de 2 kg. Următorul. Azi. Bun. Perfect. Observ că trepiedul este setat bine. Bun. Și facem în felul următor. Ne dă aici schema de 24 de ore. Așa o lăsăm. Detectare coleziune. O punem. Sensibilitate. Avem aici. Ce? Medie mare, ultra mare. Nu, da. Ultra ridicată. Eu așa voi lăsa. Ce mai avem? Da, pornire după oprirea motorului. Așa o voi lăsa. Indicator. Ăsta nu știu ce înseamnă indicator. Nu știu, voi căuta. Scanare lentilă, bun. Voi activa. Detectare mișcare. Bun. Și avem aici medie. O vom face ultra. Bun, am înțeles. Ce mai avem aici? Sensibilitate. Hai să vedem. Sensibilitatea o avem bună. Nu. Să poziționăm capul trepied. Ia să vedem. Este bine. Adică dacă ai pus camera strâmb, din greșeală ai lipit-o, o poți pune de aici. Da? Te joci cu camera. Bun. Eu voi lăsa așa, fiindcă este foarte bine prinsă din prima. Aveți grijă când o lipiți. Nici cu creștere nu mai da jos. Bun. Și avem așa. Detectare coleziune. Bun. O avem așa. Ultra ridicată. Pornire o avem. Indicatorul îl avem. Scanați lentila îl avem. Pornit. Detectare mișcare avem. La sensibilitate ultra ridicată. Bun. Indicator bine. Fotografie secvențială. Nu faceți această prostie, fiindcă nu veți înțelege nimic. Poziție de cap de trepied, totul e perfect. Ieșim de aici. Ia să vedem încă o dată ce vrea să zică. Bun. Ieșim de aici. Încă o dată. Hai, mă. Azi.
Bun. Și ce mai avem noi aici? Avem comenzile vocale. Dăm mai departe. Am înțeles ideea ce vrea să zic autorul. Hai să-i fac totuși captură de ecran.